Hai, salutare! Bună! Tocmai ce am venit și noi de la Ploiești, am fost să ridicăm acest colet de la Deni și soția lui din Germania. Mulțumim frumos! Ținem să le mulțumim pe această cale, multă sănătate! Și haide să vedem ce am primit aici în colet. E destul de destul greu. Destul de solid, destul de greu. Așa ce am făcut cu caterul. L-ai pierdut. Denis ne-a mai trimis și înainte colete cu recompense. Mâncare pentru cățelui și recompense și mai multe. Și pentru tine o recompensă și a fost. Pentru mine o recompensă destul de generoasă. Încă o dată îi mulțumim. Mulțumim mult. Și acum să vedem noi ce se află aici în colet. A făcut ceva cale lungă. E în premieră ăsta, e în premieră, acum e cald, abia am venit cu el. Nici nu mai ne-am schimbat de haine, l-am luat direct din portbagaj și am venit aici la Măsuța și Băncuța din pădure să vedem ce am primit noi aici. Wow, nici nu știi pachete, cu ce să mai încep. Mamă, dar cum le-a așezat Deni aici, ia stați așa să aplecăm un pic. Ia uitați cum le-au aranjat aici ca pe chibrite. Deci dacă le desfacem, ne trebuie două cutii ca să le mai punem la loc. Haideți să începem cu începutul. O să trag eu cutia mai aici. Eu am să le scot, voi să le prezinți la cameră și începem așa. Din aia care miroase urât. Da, e o mâncare pentru câini, ceva, o hrană de asta uscată. Panțeni, spune. Să știți că câinii noștri le mănâncă cu plăcere. Le dăm așa câte două bucăți de astea și roade la ele. E, da. Nu știu din ce e, cred că dăm organe de vită și uscate. Dar miroase extraordinar de frumos. Da, plăcut. Miroase plăcut. Pentru câini miroase plăcut. E o delicatese, pentru că dacă nu le plăcea, nu le mânca. Da, văzut nu, ce... e clar, e clar. Da. Aici avem o ciocolată pentru noi. Ei, să ne mai îndulcim cafea. Tradiționalul Jacobs, e boabe mi se pare. Dar da, nimic, am mașinuță. O să-l măcinăm, cred că este mai... Ăsta boabe mai aromat, mai aromat. Stai să încep de aici, că nu mai pot să ajung la o parte aia. Ia să vedem, aici ce avem? Pisicuțe. Wow, pentru pisicuțe. Cred că ne mai trebuia o cutie unde să le putem. Deja au început să se strângă. Unde să le putem depozita, nu știu cum facem noi. Dar... Să mă duc să caut o cutie? Hai că mă duc repede, văd eu ce găsesc. Ia vezi aici în magazie o cutie, până una alta. Am să dau eu la pisicuțe, aici avem recompense de căței. Ia să văd, pisică, găsim ceva. Dar nu contează că le mănâncă și pastea. Dăm un pic la pisicile noastre că au dat buzna peste noi aici. De-abia vedeți cum arată aceste batoane. Batoane recompense. Cam așa. Ia să vedem. Ia, pizza. Uite aici. Uite și balonaș acolo jos. Uite, mă, hai și tu. Și tu. Așa, bun, să ne putem face și noi treaba. Și dacă stă pe lângă noi niciun fel de problemă. N-are nimic. Așa, bun. Deci, aici avem de-astea dentare. Dentare. Două. Ia uite-le. Ia uite-i, mă. Uite-i, mă. Așa. Aici am desfăcut eu un ăsta de tine să mai dau la pisici, dar cred că o să fie și de pisici. Ia să vedem noi aici, băgăm mâna mai adânc. Deci, recompense pentru câini. Deci dacă te află Nils cu astea în buzunar, nu mai scap de acolo. Păi că le dăm și lor. Recompense peste recompense. Opa, asta e așa. Aici un pistol de vopsit. A fost cu gura în jos, a vărsat mai puțin, că scoatem
Chiar aveam nevoie de așa ceva pentru că am luat plasa aia de Buzău, am luat-o aproape nouă, adică fără rugină pe ea, și am cumpărat niște grun, niște diluant. Vreau să-i dau o vopsea să nu atace rugina. Tot e degresată ea, tot e nouă și e păcat de ea să nu o vopsesc. La pensulă n-ai cum că te vede Dumnezeu să vopsești fiecare fier de la parte. Așa la pistol le dau strat, duc colo-colo pe o parte și pe alta și... Ia priviți aici pistolul de vopsit. Mamă, ce greu e. De la Parksider. Trebuie să-i faci probă acum. Ia uite. Nici nu știu, trebuie să mă uit cum vine aici puse astea. În fine. Un pistol de... Ui, arăt totul la cameră. Ah, bine, da, bine că am cartea. Bine că am cartea să văd cum... Să-l vedem pe Cristi în acțiune cu acest da, pistol. Da, urmează să facem un clip video cu vopsitul plaselor de gard. Păcat de ele să le las așa, pentru că sunt neruginite. E noi de fabrică cum le-au adus aia. Bun. Aici manualul. Manualul, aici ustensilele astea. Asta tot de la... Cred că o duză ceva, tot de la pistol. Aici avem un... WD-40 pentru rugină, pentru șurupuri de-astea coxate pe la mașină, foarte bun. Așa. Eu nu mai pot să-l mai bag în cutie. Păi, dar bagă întâi pistolul. Da. Da, stai așa un pic. Așa. Dar e super solid pistolul, cred că are 2 kg. Te încapi și ăsta. Așa, perfect. Manualul să nu-l pierdem pentru că... Așa. Aici are niște ciocolățele, cred. Cu gust de cafea, mai primit și rândul trecut de la Deni. O, astea sunt bune. Din nou, recompense pentru cățeluși. Și câte avem? Și câte avem. Deni. Ia uitați ce avem aici, recompense peste recompense de toate tipurile. Wow, dar câte sunt aici? E o cutie. Ia uitați. Nu mai fac față. Recompense peste recompense. Hai să mai terminăm cu ele, să ne eliberăm un pic. Să scot o cutie asta, dau la o parte. Mamă, ține-te bine. Poftim? Sunt multe acolo, nu? Ține-te bine. Ia uitați aici, recompense, să tot iei în buzunar, te duci pe la câini sau te plimbi cu ei, pac, îi recompensezi, ați văzut, și Jack ce ascultă la comanda mea, n-am avut recompense la mine, dar acum mă înarmez cu buzunarul plin de recompense și când răspunde la comandă, pac, îl recompensăm, că așa e cel mai bine. Și plus de asta și animalul, dacă îl stimulez cu recompensă, da, el zice, vin, răspunde altfel la comandă. A, uite și un Jacobs ăsta, de data asta e măcinat, dar gata. Da, mulțumesc. Iar recompense. Ia uite. Până la toamnă la joc. Cred că pentru mine asta. Ia vezi ce este aici. Niște ustensile pentru bucătărie, niște palete. O să-mi fie de trebuință. Stai, Țiți! Mulțumesc frumos! O să-mi fie de trebuință. Tot așa, ciocolăți cu gust de cafea, nu? Mie ce-mi plac astea. Am primit și rândul trecut, trecut. Da? Da. Ups. Pardon. Dar chiar îmi desfac una acum. Niște ciolane, tot așa vidate. O nebunie pentru și câinii noștri, da, și data trecută am primit. Mulțumim frumos! Ia uite câte avem aici. Ia uite. Oh. Încercă să mai bagi din ele ca să putem să mai scoatem. Așa, ia să vedem aici. Recompense. Uite, balone cu alune. Niște bombone cu alune bănuiesc. Ne-am îndulcit azi. Ia uite, iară cafea. Oh.
Deni, dar acum avem cafea? Avem cafea, iar avem cafea toată luna. Ce toată luna? Ce, două luni de zile nu mai cumpărăm cafea. Avem și de pași și după. Ia să vedem noi ce mai avem aici. Uite, pilă de unghii, una să mi-o, da, mi-o oprești și mie, că și eu am nevoie. Când îmi tai unghiile, dacă nu cau cât o pilă de nebunesc. Acum pui și o stăpânire pe una din astea. Deci eu nu fac și un pic manicură, n-am înțeles. Dar astea sunt de picioare, tu. Nu contează la ce unghii am eu, e bună și pentru eu. Ia să vedem aici. Dinamită, o dinamită. Ia să vedem. Ce vezi, mă? Lăsă-i, mă, și păi că sunt mici, mă. Ia să vedem tata aici. Ai un teritoriu. 40 de grade, bourbon. Abia aștept să iau amperajul. Multă sănătate, Deni! Așa, vezi pe unde mi-l... pe unde mi-l bagi. Nu ți-l bagi, ți-l pun bine. Așa e un ambalaj, hârtie. Deci mai departe avem aici coșuleț. Ăsta e pentru Paști. Pentru Paști acum. Uite și iepurașul. Mulțumesc mult de tot. Uite și al doilea iepuraș. Ioi, ce frumoase sunt. Așa să, că nu vreau să le... Deni ne-a trimis și dulciuri, ciocolate. Pune aici, în coșulețul. Așa, bagă-le în... Ia priviți ce drăguț este. Ia priviți. Ia uite și șampania. Ana, și asta șampania. De Paște o beau. Aici avem niște hârtii de astea. Dar eu nu mai am loc de pisoi și... Așa. Nu mai am loc de ei. Mai departe, mai departe, ce-o fi asta? Ia să vedem. Știi tu? Un parfum. Da? Da. Corodin, cred că ăsta e pentru mine. Eu am mai stat de vorbă cu Deni. Nu v-am spus până acum, am probleme de sănătate. Mă ține în partea stângă foarte tare, nu știu, o fi inima, o fi pe bază de stres, o fi de la colesterol, că l-am foarte mare. De-aia am și început să gătim legume așa trase la tigaie, aburite, năbușite acolo, fără ulei, bineînțeles. Da, e un medicament, ăsta e pentru mine. Un sirop pentru să amelioreze durerea. Să știți că am făcut analize, EKG-uri de-astea, am făcut controle medicale, nu mi-a găsit nimic, tensiunea bună, 13:9, ăla 9, ăla e cam mare la mine. 13 ar fi bun, dar în partea altă, deci... E 9, 9,5 sau cum, nu știu cum e cu tensiunea asta. Oricum, 13:9 și... 13 ăla știu că e bun, ăla 9 trebuie să fie un pic mai mic. Vezi ce frumos miroase parfumul ăsta? Bine, l-am văzut când ai dat cu el. Eram în discuție aici cu tratamentul meu. Mi-am dat adineaune. Uite. Foarte frumos. Ia, dar ce-o fi în ăsta? Mulțumesc! Că e greu. Asta e așa. Îmi place mult cum miroase. Nici nu ne mai vedem aici de pisici. Au dat buzna peste noi. Deci fii atent cum am pachetat Deni cu soția lui și uite cum ne avem pus noi. Am zis că plecăm cu două cutii, eu am spus de la început, pentru că trebuie să le așez bine ca să încapă. Stai că poate te tai, stai puțin. Wow! Mulțumesc frumos, Deni, ăsta da. Un topor de ăsta militaresc, de ăsta de armată, Deni mi-a mai povestit de el. Foarte bun. Ăsta, topor nemțesc adevărat, 100%. Perfect. De ce de chisit este? Abia aștept să-i punem o coadă. O să facem un tutorial special pentru toporul ăsta. Are și o potcoavă pe el, așa, semn, nu știu. Potcoavă. Dar după sunet se vede că e fier foarte bun. Hei! Ăsta da, e mai micuț. Și ăsta uite, pentru ce? Ăsta are să scoți și cuie. Arată-l tu mai bine la cameră. Da, ce greu. Mulțumesc frumos! Stai că nu e așa, mai avem ceva aici.
Mai avem ceva aici. Cred că știu ce e. Cred că știu ce e. Cred că de-aia s-a scuțit lanțul la drujbă. Bănuiesc. Ia să vedem. Așa e puțin, da? Ups, că nu cade. Da, pentru a scuți lanțul la drujbă. Asta se montează undeva pe masă. Așa. Și l-a scus lanțul. Și nu e și de la sătare la 45? Sau nu e? Păi nu știu, trebuie să mă uit mai bine. Dar eu de lanț cred că... Da, nu știu, habar n-am. Da, uite, arată și de, asta, da. De lanț de drujbă. Uh-huh. Acum mai stai cu fila. Cât un pic. Stai să văd și cu ăsta cum trebuie să... Mă uit pe internet, mă uit pe... Da. Pe YouTube să văd cum se face. N-am ascuțit niciodată cu... Uite, ai și piatra aici, mașinărie. Deci asta e mașinăria pentru ascuțit. Mulțumesc frumos. Abia aștept să vedem. Am vreo 4 lanțuri, că la mine când s-a stricat, dădeam într-un cui ceva, nici nu mai stăteam să mai iau la pilă, să fac, mă duceam, luam alt lanț. Și am vreo 4, dacă nu vreo 5 lanțuri și trebuie rectificate. Așa că la pilă n-aveam șanse să-l mai aduc la realitate. Așa, și perechea de ochelari. De protecție. De protecție. Chiar îmi trebuia o pereche de ochelari. Acolo sus tăiem cu flexul și... Sunt de mare ajutor acești ochelari. Și cu roșu să nu te dă ochi, că faci prea multe treabă. Lasă că e bine cu roșu pentru că îi văd mai repede, că dacă e transparenți, aveam unii transparenți, dacă nu i-am căutat, ăștia pe ăștia îi văd altfel. Bun, și cam atât cu... Aici avem hârtii. Care merge. Asta e bune când gătim aici la... Când facem bucătăria, e bune la aprins foc. La fel aici. Deci am terminat cu coletul. Îmi punem înapoi. Și hai să le punem pastă de casă. Pui eu uneltele întâi. Toporul abia aștept să-i caut o coadă adevărată. Uite, pune-le și pe acestea. Stai așa, să-mi pui eu întâi uneltele astea. Pune și pe acestea. Da. Bun, dacă vrei să te ajut cu ceva, facem în felul următor. Ce crezi că duci în casă? Cafea, bomboane și așa, dă-le deoparte și restul ce nu, bagă în cutia asta. Pentru câini, pentru uleu, să le aranjăm în corp. Bun. Asta am să le duc în casă. Asta le duci în casă? Da. Așa. Ciocolatele, pastilele. Asta, ce mai am pe aici? Ah, era să-ți uit carmolul. Dinamita. Asta chiar că de Paște o servesc. Momentan mai trag de țuica aia care mi-ai adus-o. Ai văzut? Așa, și aici sunt de căței și de pisicuțe. Și pirele. Bun. Restul le ducem în cameră acolo. Era să-mi uit bomboanele preferate. Ia și tu bomboanele, nu-mi spunea. Ne-am îndulcit puțin. Deci cam atât cu coletul nostru de la Deni și soția lui. Ține să le mulțumim încă o dată. Mulțumim frumos. Mulțumesc frumos și ne auzim. Și ce să mai strângem și noi de aici, le punem la locul lor și ne vedem mâine într-un nou episod. Până data viitoare, multă sănătate la toată lumea și tot ce vă doriți. Doamne ajută, pa, pa! Așa. Hai gândi cu cutia aia. Uite, mai e aici un aparat din ăsta mare. Cum? Aparatul ăsta al tău mare. Ah, bun, da. Pistolul, băgăm la scule aici. Ai zis bine că plecăm cu două cutii, poate chiar trei. N-am zis. Ia, pot să o iau?
Hai, Doamne ajută, sănătate! Bun, haideți că ne-am eliberat puțin. Am lăsat aici o pungă de pansin. De-astea, produse de-astea uscate pentru câini, să vedeți cum mănâncă. Și mergem la Nils și la Kira, pe la Jack un pic, pe la Hera, că e mai în apropiere. Toți suntem în zona lor, aici o să le dăm și lor să mănânce. Uite, stai așa, că unde avem... Ah, perfect. Tancată. Nu. Și mi se pare că are tare chestia uite-te, asta. Uite-te cât de plăcut miroase. Nu mai vreau. Miroase tu. Mergem la Nils. Asta. Ușor, mamă. Ce disperate. Le mănâncă cu plăcere. Am înțeles că sunt bune pentru digestie. Foarte bune pentru stomac, pentru digestie, pentru... Ia, ia și tu, mamă. Mai mare și gata. Gata, ajunge. Mergem și la următorii. Hai. Dă-le și cât un batonaj, dă-la și gata. Yes. Yes. Am păcălit. Cam greu cu doi câini în boxă, dar ne descurcăm. În locul unui Nils am băgat aici pe Oxy, Frida și cu Prichindel. Le dăm și lor să mănânce acum niște batonașe de-astea. Dau și una mică, așa. Ia, mănânc. Frida. Oxi. Așa. Poftim. Hai să dau și ție o recompensă. Ia uitați-vă la Jack cum dansează el când vede recompensa. Ce vrei, mă? Ia, prinde. Jack a plecat cu cotețul după el. E un câine foarte lacom, unul dintre cei mai lacom câini ai noștri, da? Urmat de Hera. Gata, am să ies cât pot de repede de aici, că sare pe mine și mă face tot una. Cam două batonașe de-astea, cu două piei de-astea uscate și cam ăla e. Nu prea mult, că ați văzut ce se întâmplă. Sunt destul de sensibil și trebuie respectat. Astea le dă foarte multă energie, am citit despre ele. Ia vezi, mă. Dar nu, el lui nu-i prea plac astea. Nu, am văzut și rândul trecut că nu. Uite, dă-i-le lui balonaș pe astea. Oba, oba. Astea sunt moi, sunt bune pentru dantura lui. Pentru dantura lui sunt foarte bune. Țiți unde e să dăm și îi țiți. Păi tot ce e. Așa, bun. Tarzan, hai mă încoa. Țiți, ia. Câte țiți aceea nu vine, Tarzan. Trebuie să te duci tu la el. Mergem la el. Balonaș, vine încoa că ai mâncat. Ia Tarzan. Așa, gata. Gata. Tarzanel.